main line. You gotta tell him what you want. Yeah. Jesus on the main line. Tell him what you want. You better call him up. Tell him what you want. Pornim prima zi în turul lacului Balaton. Azi avem de făcut în jur de 120 de kilometri. Ora 9, cred că e. N-am ceasul la mine, am crezut că l-am. Pornim acum de la cazare și o să ne oprim pe parcurs, facem poze, mâncăm. E o tură de cicloturism, nu neapărat să facem într-un timp record. Și am pregătit bicicletele, așa arată. Sunt împreună cu Anca. Și sper să rezistăm 120 de km, prima tură mai lungă a ei, nu cred că ai mai făcut nici măcar aproape de 100 de km. Am făcut 100, acum 15 ani. Na, mă rog, dar ideea e că nu ne grăbim și mergem așa într-un ritm ușurel, recreațional. Ne vedem mai încolo. Apropo, asta e cazarea noastră, acum am și cuiat. În Balaton Villagos. A fost 50 de euro pe noapte, cam cea mai ieftin de pe aici. Ne întoarcem mâine, sper să fie ok mașina unde a lăsat-o. Hai că ne vedem mai încolo. Bine că am venit cu gravelurile, că am dat de o porțiune de gravel imediat. Nu știu exact. Da, după cum spuneam, am dat de o porțiune de gravel de drum foarte rău. Bine că am venit cu gravel bike-ul. Suntem chiar pe lângă lacul Balaton, pe lângă mal, dar pe un drum cumva paralel. Nu avem acces chiar acum la lac. Să vedem, teoretic ar trebui să mergem chiar pe malul lacului, mare parte din traseu. Hai că așteptăm la un semafor, dar ce vreau să vă zic e că drumul ăsta prin Balaton Villagos pe lângă lac e destul de rău. Adică cu gropi, îngust, pietriș, pavaj, deci nu vă prea recomand cu cursiera sau mergeți încet în porțiunea aia. Și acum așteptăm la un tunel. E o zonă îngustă și se pare că e un semafor. Cred că am uitat să menționez că din Balaton Villagos o luăm spre nord. Facem tura în sensul invers a celor de ceasornic. Deci o luăm spre nord și apoi spre vest. Acum suntem la kilometru 26 și mai avem în jur de 15-20 de kilometri până la peninsula Tihany. Până acum un mix de piste și drumuri înguste, dar circulația mașinilor e minimă. Și sunt foarte mulți bicicliști. Am făcut o scurtă pauză la kilometru 30 în localitatea Alsors. Aici e un port, în spatele meu e un port și un loc unde poți să stai, să te uiți la lac. Sunt impresionat de cât de mulți bicicliști am văzut și foarte mulți copii, familii cu copii care se plimbau, probabil fac distanțe destul de scurte, dar e fain că ești împreună. Și cam așa arată pe aici. You better call him up and tell him what you want, yeah. And if you're feeling down and out, you just tell him what you want. I said if you're feeling down and out,
Tocmai am trecut de Balaton Füred. De aici s-a schimbat treaba. E mult mai aglomerat, mult mai animat totul. Și pe șosea aici. Și pe șosea e trafic mare. Aici e ceva stațiune destul de importantă, arată și foarte bine. Erau foarte mulți turiști, magazine, copii, locuri de joacă, locuri de scăldat. Deci aici se pare că este epicentrul, cel puțin până acum. Noi suntem la kilometru 43, avem vreo 10 km și ajungem la Tihany. Am făcut o scurtă oprire la kilometru 50 aproximativ. Suntem pe peninsula Tihany și e un super peisaj aici. Sunt foarte mulți turiști, cred că sunt mulți unguri, dar sunt mulți turiști, mulți pescari, lumea se simte bine. Hai să vă arăt. Mai mergem câțiva kilometri până în capătul peninsulei, apoi ne întoarcem și mai mergem vreo 10-15 km și apoi facem o pauză la un restaurant. Sunt extrem de mulți bicicliști pe aici, zeci, sute, nu știu, cu copii, cu bătrâni, adulți, de toate felurile. Am ajuns în capătul peninsulei Tihany. Aici e punctul final, aici se și poate traversa lacul Balaton cu feribotul. După cum se vede în spatele meu, acum ajunge un feribot. Și noi de aici o să ne întoarcem, puțin pe alt drum, tot pe peninsula Tihany, încă vreo 5-6 km. Ne întoarcem la drumul principal și după aia o luăm la stânga să continuăm spre Kesteli, care e destinația zilei de astăzi. Numai că o să ne și oprim la un restaurant să mâncăm. Până acum ne-am oprit de 2 ori. Am făcut vreo 50 de kilometri. O vreme excelentă, foarte mulți oameni și chiar relaxant. Așa, să nu te grăbești cu bicicleta, e chiar destul de relaxant. Side streets with them alley cats and barking dogs. You feel the fear of losing everything, like walking around with broken glass in the dark. Bun, am făcut o pauză de masă. Suntem la Orvenieș, la 61 de kilometri. Și am oprit la Hușar Vendelgo. Eventual o să las în descriere. E un restaurant super ok, nimica deosebit, dar au mers niște paste. Și de aici mai avem tot cam 60 de kilometri, 120 ar fi astăzi. Și îi dăm în continuare, au ieșit soarele, e destul de cald, dar bate vântul și mult din traseu e pe la umbră. Eu credeam că azi vom fi doar în soare, dar se pare că sunt mulți copaci pe traseu și găsești cât de cât umbră. Am uitat să vă prezint setup-ul nostru. La mine arată așa, hai să vă arăt. Am o geantă aici, în spatele așa, cu șlapii prinși aici foarte frumos, cu chestii esențiale, numai pentru o noapte. Și aici am un top tube bag, unde am scule, chestii de reparat, baterii și tot felul de astfel de chestii. Și Anca are la fel bagaj de șa, subșezut
și un mic top tube bag și cam atât. Pentru o singură noapte n-am avut nevoie de bagaj mai mult. Ideea e că pe aici e foarte aglomerat, și multe mașini și mulți bicicliști și sunt multe zone unde trebuie să ai grijă, că pista e destul de îngustă, sunt și curbe destul de multe și nu toată lumea e atent, mai ales la curbe. Am trecut de borna de 100 de kilometri, mai avem un pic, de fapt cam 20 de kilometri până la Chesteli și foarte, foarte fain pe aici. Dar sunt foarte mulți oameni, trebuie avut grijă că unii nu prea gândesc, din păcate. Mai înainte am trecut peste o zonă cu pistă ridicată din cauza rădăcinilor, trebuie avut mare grijă. Gata ziua 1, am parcurs cam 120 de km, 122 de km cu aproape 600 de metri diferență de nivel și am ajuns la cazare, la pensiunea asta Mușcel îi zice, care arată destul de bine, pare așa ok. Plătim 73 de euro și avem și mic dejun inclus. Mâine continuăm pe partea cealaltă, adică terminăm bucla. Ne întoarcem pe la Siofok, înapoi la Balaton Villagos. Ce să zic despre azi? A fost foarte multă lume, deci mii de bicicliști. Pista pe alocuri destul de îngustă, foarte mulți nu au cască. Pista are foarte multe hopuri, mai ales aici, după ce treci de Tihany înspre Chesteli, unde suntem noi. Sunt foarte multe hopuri de la copacii care sunt plantați lângă pistă. Rădăcinile lor fac astfel încât asfaltul să se ridice și sunt niște hopuri alea scurte și abrupte și te pot dezechilibra foarte ușor. Și oamenii nu prea sunt atenți, nu prea țin drept de ghidon. Marea majoritate sunt ultra recreațional, ca să zic așa, adică merg cu 12-13 la oră. Nici noi nu am mers tare, dar marea majoritate cu biciclete electrice, cu copii, merg încet, puțin haotic, deci trebuie să aveți grijă când veniți pe aici. Nu prea recomand cu cursiera, fiindcă nu-i de calitate asfaltul, adică trebuie să ai roți destul de late ca să vii pe aici, după părerea mea, altfel te cam zdruncină și sunt șocuri destul de mari, trebuie să ai grijă. Și încă o chestie, eu mi-am imaginat că o să mergem chiar pe lângă lac, adică o să avem tot timpul lacul lângă noi, dar pista de obicei trece, v-am mai zis, la câțiva zeci de metri de lac și între tine și lac sunt proprietăți private. Și așa din loc în loc, în diverse sate, ai plaje, zone înierbate unde poți să ajungi la lac, sunt pescari și așa mai departe, dar nu știu, vreo 4-5 locuri am trecut noi astăzi în 120 de kilometri. Deci, nu e chiar fix pe lângă lac. Bun,
mergem să căutăm ceva să mâncăm, să vizităm puțin orașul Chiesteli, care, apropo, am înțeles că e capitala Balatonului, probabil e cel mai mare oraș chiar de lângă Balaton. Și am înțeles că este și un castel destul de fain, mergem să explorăm, vedem. Ne vedem mâine. Ziua 2 din turul lacului Balaton. Continuăm în sens invers a celor de ceasornic. Astăzi avem în jur de 90 de kilometri ca distanță, dar mult mai puțină elevație, adică ieri am urcat vreo 600 de metri, 500-600 de metri, surprinzător de mult, adică tot mergeam sus, jos, este tot felul de delușoare, cumva se adună, în 120 de kilometri se adună. Dar azi pare să fie destul de plat, în continuare vremea e foarte faină, aici la pensiune a fost ok, e un loc bun să vă opriți, în Chiesteli. Deci azi pornim de la Chiesteli și ajungem înapoi la Balaton Világos și o să ne mai oprim pe drum, probabil să bem ceva, să ne mai relaxăm pe malul lacului Balaton. Sunt curios dacă și azi o să fie așa de mulți cicliști cum au fost ieri, că ieri a fost cam exagerat de mulți cicliști, adică chiar aglomerat. Kilometru 27, primele concluzii după Chiesteli. Pista e mult mai bună, de calitate mult mai bună și merge destul de mult pe drumuri prin sate, cum e și acesta, și e asfalt foarte bun și parcă nici nu e atâta lume. Adică sunt cicliști, dar ieri efectiv a fost aglomerație. Era foarte complicat să depășești. Na. Mai facem câțiva kilometri, facem o pauză după aia undeva pe malul lacului preferabil și până acum totul bine. Habar n-am pe unde suntem. Am făcut o scurtă oprire la Fonio după 35 de kilometri. Aici este un dig unde poți să vii să ieși în larg la Balaton. Concluzia mea e că asfaltul pe partea asta e mult mai bun, fiindcă se desfășoară adică pista de biciclete este pe drumuri, așa prin sate, mai degrabă decât pe pistă. Și asfaltul e chiar foarte bun și mai puțin aglomerat. O vreme super faină și continuăm spre Siofok. Cred că mai avem încă vreo 60 de kilometri și s-a terminat tura pe la Balaton. Și încă o chestie am uitat să zic, nu uita să te abonezi, fiindcă vara asta voi mai face ture destul de multe prin țară, pe la munte, locuri super faine. Probabil că o să facem și ture de bikepacking, cum am făcut aici la Balaton. A fost o experiență interesantă, dar nu pot să zic că e exact ce mă așteptam. Eu am mai fost acum mai mulți ani în Austria, pe lângă Salzburg, acolo sunt foarte multe lacuri și sunt piste de biciclete amenajate în jurul lacurilor.
și un pic altceva, adică și peisajul e mai interesant, fiindcă sunt munți înalți cu stâncă și infrastructura, cum zic, pistele de biciclete în primul rând sunt mult mai bune, inclusiv cu tunelul pentru biciclete. Pistele trec pe lângă, chiar pe malul lacurilor. Atunci e mai interesant că te poți opri destul de des. Aici la Balaton, pistele pe unde ai voie să mergi cu bicicleta trec destul de mult prin sate, prin spatele unor proprietăți private și atunci trebuie să te oprești din loc în loc prin niște sate să mergi până la lac, dacă vrei să te oprești, cum e și cazul aici la Foniod, unde mă aflu. Și, da, deci trebuie să te abați puțin. Iar în Austria ai cam oriunde vrei te poți opri lângă lac. Azi e tură mai de viteză. Sunt foarte bune pistele. Uite cum arată. Și avem și puțin vânt din spate. 30-34 la oră, lejer. Îi dăm bătaie. Deci fără doar și poate, dacă vrei să faci o tură puțin mai rapidă cu bicicleta pe malul sudic al lacului Balaton e devenit, fiindcă sunt piste foarte bune, drumuri late și chiar dacă e aglomerat nu riști să faci accidente cum era să puțin noi ieri, tocmai din cauza faptului că pista e foarte îngustă și erau mii de bicicliști. Aici drumurile sunt late și pistele sunt nou făcute și sunt mult mai late și cred că e la fel de multă lume, dar pur și simplu ai mai mult loc. Așa că vă recomand pe malul sudic, deci pe partea cu Sea of Foc, să veniți, mai ales cu cursiera. Drumurile sunt ok și pentru cursieră pe aici. Pe partea cealaltă, v-am zis, erau multe rădăcini și foarte multe denivelări cauzate de acele rădăcini și chiar era periculos. De foarte multe ori ne-am dezechilibrat, risc mare de accidente ieri. Bun, continuăm spre Sea of Foc. Suntem la kilometru 70 din 90 și un pic și dăm înainte. M-am uitat azi dimineață pe profilul traseului de azi. Zicea că aveam 100 de metri elevație și nu prea am urcat noi azi. Și acum am ajuns în Balaton Világos. Ăștia 100 de metri toți au fost aici la final, în ultimul kilometru, și acum urcăm. Că Balaton Világos e așa pe un platou, la vreo 100 de metri față de lac. Uitați lacul. Și elevația de 100 de metri
a fost toată aici. Măcar e o priveliște faină. A fost vreme excelentă. Nu a fost prea cald. Dar cred că dacă veniți în plină vară aici, s-ar putea să fie puțin prea cald. Dragilor, cam aici se termină aventura la lacul Balaton. Suntem la kilometru 90 și mai avem foarte puțin până la Balaton Világos. Și ce pot să vă zic e că pe malul sudic e mult mai bike friendly. Adică aici chiar te poți da, poți să mergi și destul de tare dacă vrei să mergi tare. Ai și peisaje faine, păduri de pini, locuri unde poți să faci, locuri înierbate unde poți să faci plajă, să te bălăcești. E chiar fain. Pe malul nordic stau prost la capitolul piste, sunt într-o stare proastă și e mult mai aglomerat. Probabil că au și chestii mai interesante. În special am observat de la Balaton Füred, cred că zice, și peninsula Tihany era foarte aglomerat acolo. Și azi nu a fost nici chiar așa multă lume ca ieri, dar și drumurile sunt mult mai largi și mai faine. Și vă recomand să veniți pe aici, pe malul sudic, de zona Siofok, e foarte fain. Pe cealaltă parte, așa mai de plimbărică, mers foarte încet și cu grijă că sunt mulți oameni. Până data viitoare, nu uitați să te abonezi, să dai un like și să le arăți și altora dacă v-a plăcut acest video.